dar politica statului român este consecventă din acest punct de vedere. Anul acesta sunt acordate peste 1000 de burse în sistemul de învățământ superior și aproximativ 700 de burse în sistemul de învățământ preuniversitar. E un număr extrem de important, el poate fi mărit în funcție de solicitările tinerilor din Republica Moldova. Există această deschidere din partea Guvernului României, pentru că au existat și în alți ani când solicitările au fost atât de mari încât am putut suplimenta numărul. Nu pot spune exact acum cifra care poate fi suplimentată, dar din estimările noastre până în prezent au fost depuse, deși de câteva zile Comisia pentru Admitere și-a început activitatea la Consulatul din Chișinău, sunt deja peste 1000 de solicitări pentru învățământ superior. Cred de asemenea că aceste programe pe care noi le-am lansat sunt extrem de importante pentru a consolida legăturile între cetățenii Republicii Moldova și România. Vorbim de aceeași națiune. Important este să, indiferent de opiniile și viziunea autorităților de la Chișinău, ca noi să ne păstrăm constant aceeași abordare și acest lucru se întâmplă. Indiferent de regimul care conduce Republica Moldova astăzi sau mâine, opțiunea noastră este foarte clară. Vrem ca Republica Moldova să fie parte a Uniunii Europene. Din 2005 până astăzi nu există Consiliul European unde România să nu susțină consecvent această poziție ca Republica Moldova să fie inclusă în pachetul Balcanii de Vest și cu siguranță reîntâlnirea românilor se va produce în cadrul Uniunii Europene. Nu vorbim aici de o unire directă, pentru că obiectivul României nu este unificarea României cu Republica Moldova. Ne dorim ca la est de Prut românii să se bucure de prosperitate, de libertate și de democrație. Vom reveni la cetățenie. Aș vrea să-l întreb mai întâi pe domnul Druc, pentru că astăzi un agent vamal moldovean a fost concediat pentru că este și cetățean român. A dat în judecată statul, a pierdut la Curtea Constituțională pentru că există o lege care îi dă dreptate statului. Vameșul se poate adresa Curții Europene a Drepturilor Omului. Interesant este că cetățenii români sunt depistați prin verificarea monitorului oficial al României, schimbă cetățenii moldoveni care au și cetățenia rusă sau bulgară sau ucraineană nu pot fi depistați pentru că nu există un monitor oficial unde să apară astfel de informații. De ce credeți că și-ar dori un cetățean moldovean o cetățenie ucraineană sau una rusă sau una bulgară? Despre cea română nu vorbim deocamdată, pentru că înțelegem motivele mai lesne. Pe dubla cetățenie e o necesitate pentru toată lumea. Unii sunt de etnici bulgare, alții etnici ucraineni, alții văd că sau căsătorii mixte, de ce apelează la cetățenie dublă, ar trebui să nu discutăm de lucrul ăsta. Asta e să-l privește pe persoană. În România nu se întâmplă. E un drept al lui. Și în România sunt foarte mulți oameni care au cetățenie dublă. Și am întâlnit suedezi, americani, israelitești și au cetățenia română. Deci ar trebui mai repede să terminăm tot bazarul ăsta, să terminăm tot balamucul ăsta care se întâmplă la Chișinău. Și acel vameș, dacă nu-i place cum procedează cu el, să-și convingă rudele că până acum a fost comunist sau a votat, altfel nu-l primeau la vamă. Și să terminăm odată pe data de 29 și să nu ne mai jucăm de-a țara. Asta mă întrebați pe mine de ce și de ce se face. Pentru că sunt niște răi și niște fameni și lumea ăștia de acolo își dă seama. Femeile cele care plâng, oamenii ăștia care au suferit atât, au înțeles că au greșit. Acum cetățenia dublă e conform Constituției. Eu nu am cetățenie dublă, am cetățenia României, fiindcă atunci când a fost să ne alegem cetățenia, nu aveau dreptul cetățenii Republicii Moldova. Și atunci eu am preferat să rămân cu cetățenia mea din naștere. Și nu mai am pe cea, n-am avut-o niciodată a Republicii Moldova. Dar acum, dacă unii vor să aibă cetățenia Rusiei, să o aibă.
De ce să nu aibă? E rus, etnic rus. Și îi are plăcere să aibă cetățenia țării sale de origine. Altul soacră să e rusoaică. Și ea sa, unul vrea în Bulgaria și foarte bine. Bulgarii acordă cetățenie, ucrainenii se lamentează că ei nu pot acorda cetățenia că... De ce atunci această înverșunare a lui Vladimir Voronin numai împotriva celor care au și cetățenia română? Vorbind atâta de Voronin, trebuie să ieșim la vot, să ne gândim, să nu fim leneși, să nu fim răi. Dacă nu ne prezentăm la vot și după aceea ne lamentăm 4 ani și pe urmă ieșim pe stradă și ne spargem capetele. Dar 42% prezență la vot, la Chișinău. Asta este. Ceea ce facem, ceea ce avem, rezultatul. Ar trebui să ne... Nu numai Voronin. Păi Voronin își apă interesele sale. Ce ați vrea dumneavoastră? Ați văzut vreodată în istorie vreun dictator care cedează de bunăvoie puterea? Are și el interesele lui. Are și el grija copiilor lui. A acumulat timp de 8 ani atâta avere. Acum ce o să fie cu dâns? Unii se refugiază? În Israel, în America? Îl primiți dumneavoastră la București? Ce face? La Moscova. La Moscova nu e sigur. Uite, acum se lamentează. Mass media rusească spune că nu l-a primit Voronin, că s-a dus cu calul sau ceva și el e foarte supărat și foarte trist și nu l-a primit pe Voronin Medvedev. Și el zice, tot mai bun era Putin, că Putin îl primea și de Medvedev nu i-a acordat atenție și el pierde voturi. Îl avem la telefon pe Andrei Brighidin, expert în procese electorale din Chișinău. Bună seara! Bună seara! Ați monitorizat alegerile din mai multe state, printre care Ucraina și Muntenegru. Dacă ar fi să comparăm cu alegerile din 2005, ce s-a întâmplat în aprilie și să ne gândim și la aceste acuzații de fraudă, putem stabili dacă există diferențe majore și mai ales dacă aceste acuzații de fraudă ar fi trebuit investigate de cine? De organizațiile europene, de societatea civilă, de justiție, dacă s-a întâmplat acest lucru în lunile care au trecut? Da. Mai întâi trebuie să punem lucrurile într-un context. E vorba de anumite aspecte negative care au început să se profileze din anul 2003, de la alegerile locale generale din Republica Moldova. Atunci au fost încercate anumite posibilități de a comite anumite nereguli, inclusiv pe parcursul campaniei electorale și în ziua alegerilor. Au fost, din 2003 încoace, s-au utilizat masiv resursele administrative. S-a început utilizarea limbajului licențios în mijloacele de informare în masă și, practic, alte cazuri de intimidare a concurenților electorali și a susținătorilor acestora, de intimidare a funcționarilor, situații care, până în 2003, pur și simplu nu au avut loc, cu excepția, poate, a listelor, a acurateței listelor electorale. Dacă este să ne uităm la nivel regional, deci să comparăm alegerile din Republica Moldova cu cele din Ucraina sau cu cele din Montenegro, în Montenegro am avut posibilitatea, sau chiar cu cele din Georgia. În Montenegro, în Georgia, Ucraina, am observat că raportul totuși de forțe era unul mai echilibrat. În Republica Moldova asistăm la un scenariu unic, aș spune eu, un scenariu în care partidul de guvernământ are un media holding foarte puternic, care are acoperire națională. Din păcate, partidele de opoziție nu au aceste posibilități. Și în consecință, ce se întâmplă și ce se întâmplă după 5 aprilie, deci după evenimentele din 7 aprilie în mod special, are loc scindarea societății în cei care sunt cu noi și cei care sunt împotriva noastră. Acesta este, din punctul meu de vedere, un regres. Dacă este să comparăm anul 2003, 2005, 2007, alegerile din 5 aprilie 2009 și această campanie electorală, din păcate se profilează tendințe tot mai negative. Dacă este să discutăm despre cei ce s-a luat sau nu s-a luat în considerare, deci constatările din 5 aprilie, vreau să menționez că
O problemă care a fost